Semnificația Zilei Armatei, esența ei dincolo de ceremonial. Domnule general, aveți microfonul. Mulțumesc, mulțumesc. Doamnelor și domnilor, am onoarea să vă salut. Salut întreaga oștire a României prezentă aici. Salut această generație minunată de copii care sper să fie blăstarele care știu să se ridice din rădăcină. Și în primul rând mulțumirile mele de suflet Bisericii Ortodoxe Române, a celor ce slujesc tainic sufletul neamului românesc. Venind către dumneavoastră direct dinspre Curtea de Argeș, unde recunosc că am făcut privechi la catafalcul mamei ex-regelui Mihai, și știind că mă îndrept către un loc de înaltă sfințire românească, în locul în care este marele osoar al jertfei pentru țărâna asta pe care o avem sub tâlcurile noastre. Dar nu pot să merg mai departe până când nu mă adresez direct acestor doi uriași, titani în mărăția jertfei, generalul Radu Teodoru și generalul Dobran. Priviți, mărețe umbre, la cei care au făcut posibilă, prin jertfa lor de atunci, păstrarea trupului României așa cum este astăzi și prin vrednicia lor, adesea adusă dincolo de limita chiar a înțelegerii acestei lumi, putem fi împreună aici, în locul pe care am spus că îl sfințim, fiecare în parte, prin propria noastră prezență. Ne mai și miră că se poate întâmpla așa ceva într-o lume grăbită, mereu supusă repede uitări. Ziua de astăzi, dragii mei, mâine este trecut. Deci știm și prin ceea ce facem să prămădim trecutul memoriei. Mulți vor să ne arunce și din această memorie, să pierim prin uitare și prin uitarea de sine. Dar iată cum, și aici, și la Curtea de Argeș, și la Oarba, și la Cotul Donului, și la Budapesta, și peste tot unde a fost suflet de român, dăinuie încă o dată și încă o dată neuitarea prin veșnica pomenire și prin înclinarea pe care dumneavoastră și tot neamul român știe să o dea. Căci a te scoate din timp, a ucide continuitatea, este arta împrăștierii popoarelor și națiunilor. Napoleon spunea că două sunt puterile lumii, două sunt cele care guvernează umanitatea: sabia și spiritul. Și tot el spunea că întotdeauna cel din urmă, spiritul, va învinge. Este drept că celebrăm acest moment sub egida sărbătoririi armate române. A fost aleasă ziua de 25 octombrie. Ne supunem și ascultăm. Trebuie să învățăm să ne supunem și să dăm ascultare, că altfel vom trăi numai în dihonie. Deci armata, dragii mei, nu este o instituție. Armata nu este sediul Ministerului Apărării sau Ministerului de Interne sau al Jandarmeriei ca sediu. Armata română este o ființă vie, formată din miile de români. Este trup viu din trupul națiunii române și trăiește și suferă la fel ca națiunea și știe
să-și dea jertfa și să-și apere trupul nu numai a țării, ci a întregului neam românesc. Și vă spun vouă, copiilor, țara nu este o noțiune abstractă. Țara începe cu cei 70 de centimetri pătrați de sub tălpile voastre. De acolo începe țara. Și de aceea trebuie să învățăm să sărutăm urmile pașilor făcuți de eroii noștri, pentru că ei au călcat și au lăsat pe urmele lor jertfă de sânge pentru țară. Națiunea nu este o noțiune abstractă. Este suma conștiințelor vii care vin, iată, și la Comana și reproduc din adâncime memoria celor care și-au însușit cele 3 sublime, repet, cele 3 sublime virtuți ale neamului nostru din străbuni, de la daci până în zilele noastre. Credința cea dreaptă, iubirea iertătoare și jertfa folositoare. S-au jertfit folositor cei pe care au fost citați în ordin de zi pe Comana, in memoriam, morți în închisori, executați pe câmpurile de luptă în fața plutoanelor improvizate de execuție. Da, a oprit încă puțin timpul celor care au vrut să ne desființeze. Și ei fac parte din noi, iar noi pe mai departe, prin credință, iubire și jertfă folositoare, slujitori ai Bisericii Neamului Românesc, cum spunea Eminescu, Biserica este mama neamului românesc. Nimic nu poate fi fără credință și fără jertfă. De aceea am jertfit din timpul nostru, de oriunde am fost, și ne-am adunat aici, într-un sobor de suflete, care întoarce iubirea celor care au plecat dintre noi, nepermis de repede, pentru că au avut în inima lor, în mintea lor, în educația lor, această trăire. Onoare și patrie. Nimic fără Dumnezeu. Nimic pentru sine. Totul pentru neam și țară. Acesta e mesajul de la Comana. Poate la și cei care fac totul pentru ei și nimic pentru țară și nimic pentru neam. Dar există și o replică a lui Dumnezeu. Nu se blestemă. Dar vai și amar cum se agață suferințele unui popor năpăstuit sub formă de blestem pentru cei care îi trădează. Comana este un simbol al legământului față de neam și țară prin jertfă folositoare și un semnal foarte sever a celor care cred că ne desprinde tradiție și mai ales a celor care toată ziua, bună ziua, stau în urzeală și numai pentru ei în păcăleală, dar aici s-a întors adevărul acasă. Mă întorc către dumneavoastră, Sfinte Părinte, și mulțumesc pentru că am avut acest prilej creștinesc într-o zi de 19 octombrie să spunem acestei lumi că din nemuritori venim și în nemurire plecăm. Că aceasta este Sfânta noastră lege. Amin. Mulțumim domnului general Mircea Chelaru.